G2 Max. Deci împachetarea pentru trotinetă este excelentă. Mai puțin distractiv e pentru cine o cumpără totuși, pentru că o umple casa de plută, care se lipește peste tot. Pisicile acum sunt în plută. Brownie, deci vă recomand să le faceți afară. Iar acum, mare atenție că trotineta asta se numește G2 Max. Devine în ce în ce mai complicat la Kugo. E aproape ca la iPhone sau ca la croissantele cu cacao. Deci nu este G2 Pro, nu este G3, nu este G3 Pro, G3 Max, este G2 Max. Hai să întoarcem pe partea aia. Avem noroc că am nimerit una mai ușurică acum, că deja am obosit cu moștri de peste 30 de kg. Asta are undeva la 30, maxim 32. E ok de manipulat. Să scoatem și ambalajul ăsta de pe cric. Ia uite bă, l-au prins cu șoricel. Hai să scăpăm mai întâi de ce avem pe margine. Aici avem o șa, în sfârșit avem și o trotinetă cu șa, că am dus lipsa în ultima vreme, având în vedere că sunt printre noi și oameni care fac globo și au nevoie de câte o șa. Un model din 5 e bine să vină și cu șa și pentru șaua asta avem un suport foarte mișto. Seamănă cu ceva, dar nu mi-aduc aminte bine cu ce, probabil cu șaua de la Dualtron X sau nu știu ceva, posibil Inokim. Nu știu, spuneți-mi voi în comentarii dacă vă știți cu ce seamănă asta, dar e foarte mișto și o să o instalez direct pentru că am șuruburile în multitool și am găurile gata date atât în placă cât și în mochetă. Deci avem niște filete separate aici. Bun, am scăpat și de asta. Mai departe mai avem o pompă și manualul încărcător. Iar acum, acest model adus de Ezotron în România, pentru că nu l-am găsit pe niciunde în România, acest G2 Max. Ezotron l-a adus sub numele de E200 și foarte bine a făcut, pentru că destul de mulți dintre noi nu vrem să depășim bugetul de 5.000-6.000 de lei pentru o trotinetă care a devenit un fel de trotinetă de buget, dacă îmi permite să spun, având în vedere că economia s-a dus. Deci ăsta este noul buget în 2023, bugetul minim de 5.000 de lei. Și avem nevoie și de trotinete single motor. Acum, Kugo a mai încercat să facă single motor. Kugo e ca Windows-ul. La un model bun trebuie să scoată și două proaste. Am mai încercat să scoată G2 Pro, parcă așa se numea, care a fost o catastrofă, o trotinetă care mie nu mi-a plăcut de niciun fel. O oală cu roți, ca să zic așa. Niște suspensii care nu existau, un joc ireparabil în sistemul de pliere, foarte multe hibe. Mai departe am mai avut Kugo M4, după aia a avut M4 Pro, alea drângăneau, scârțăiau, pocăneau la suspensie, fiecare avea câte o problemuță. G3, am mai încercat și cu un G3 care era atâta, puteai să pui un picior pe el și se strica după 2 plimbări. Deci mă bucur că nu am stat să analizez fiecare model pe care l-au făcut, dar eu așa trag concluzia că la un model bun trebuie să scoată și câteva proaste. Vorbesc ca și deținător de Kugo, pentru că eu am un Kugo G-Booster de ani de zile, pe care încă îl folosesc în fiecare zi. Deci nu am nimic cu Kugo, dar din greșeli învățăm. Acestea fiind zise, hai să pornim luminițele pe trotineta asta și să-i dăm bătaie, să sperăm, să ne rugăm la Sfânta Tehnologie că nu găsim vreo problemă până la sfârșit și să mă apuc să dau și cu asta de toți pereții. La figura, desigur că nu e a mea să fac ce vrea mușchiul meu cu ea. Avem contact. Foarte bine. Și avem lumini. Dar ce lumini? Ce lumini frumoase. Hai că a început bine. Doamne ajută să țin așa până la sfârșit. Avem lumini din belșug, aș putea spune. Avem 3 pe spate. Cele 2 de pe spate, de pe lateral, funcționează ca și semnalizare. Iar cel de-al treilea funcționează ca și poziție, la fel ca cele laterale, plus stop pe frână, beculește când apăsăm frâna. Pe față avem 2 LED-uri care și ele funcționează ca și semnalizare, 2 LED-uri albe în podea, plus un LED din ăsta de aluminiu puternic în față, care are și rolul de claxon. Da.
Deja e mult mai bine. Vă aduceți aminte că la Kugo G2 Pro avea o singură luminiță pe spate și nici aia nu pornea. Funcționa doar când apăsai frână. Văd aici două ornamente de plastic. Am crezut că și astea sunt LED-uri, dar văd că nu. Nu se mai aprinde nimic. Oricum, e suficient, e foarte ok. Despre design nu văd nimic de rău ce aș putea spune, până și apărătoarele de noroi mi se par frumoase, chiar sunt, cred că, identice pe față și pe spate, poate puțin mai mare pe spate, dar sunt foarte ok, foarte frumos integrate cu restul designului. Au niște dungulițe, la fel ca și pe mocheta. La G2 Pro ăla nou, parcă, sau nu mai știu cum se numea, avea o umbrelă aici, era ceva, deci că era construit de mine, de la Brico. Ca și specificații, avem exact aceleași specificații pe care le-am avut pe Kugo G-Booster-ul meu la început, minus un motor și plus 200 de W. Adică 48 de volți pe 20 de amperi-oră și un motor pe spate de 1000 de W. O să trebuiască, desigur, să jupoi toată mocheta asta ca să vedem și bateria, până atunci să vedem ce e pe exterior, s-a stins. Portul de încărcare este sus, sub gât și este acoperit de o clapetă de plastic, o protecție cu arc. Foarte ok, pentru că protejează de stropi, apă, praf. Apropo, în manual aici trotineta este declarată cu un IP54. La prima vedere așa pare să și fie. O să vedem ulterior după ce desfacem dacă așa este. Front and rear spring avem, suspensii pe arc așadar. Nici nu mai vreau să amintesc de suspensiile pe cauciuc cu care au dat fail și la G-Booster și la G2 Pro. Au învățat din greșeli, după cum am spus, au pus suspensii pe arc ca la Vuset, ca la foarte multe modele de 2020 încoace. Să vedem ce mai zice în manual dacă tot îl avem aici. Suportă până la 120 de kg. E ok. Nu e foarte mult, nu e foarte puțin, 120 de kg, ne încadrăm aproape toți. Cauciucurile sunt pe 10 inch, iar atât la motor cât și în față au cameră. Diferența dintre motor și rata față este că motorul se poate desface pentru a schimba camera, iar pe față avem nevoie de leviere pentru că nu se poate desface jantă. Din nou, la cât spațiu văd eu să fie între aripă și cauciuc, între brațe și cauciuc, ar putea foarte bine fi instalate aceste gume de 90-55/6. Mi se pare o variantă mult mai bună pentru toate trotinetele care vin cu cauciucuri pe 10 inch. Părerea mea. Nu vreau să-mi săriți în cap acum că unii dintre voi mergeți și pe teren accidentat sau chiar prin București, care e una și aceeași. Hai să scoatem și magnetul din dotare și să vedem ce materiale avem pe aici. Ăsta, de exemplu, este oțel. Ăsta este aluminiu, nuca din oțel, foarte bine. Suportul pe care se așa tot din oțel. Mai departe, asta este tot aluminiu pe aici și acesta este oțel. Gâtul este preluat de la G2 Pro, dacă nu greșesc. Asta ce este? Bascula. Este din oțel. Partea de sus a basculei, doar lateralele sunt din oțel. Aici avem un căpăcel din plastic pe care l-au pus aici ca să acopere suspensia. Nu se află nimic sub el, nu se află cabluri sau ceva de genul. Este un căpăcel de plastic, cum are și Dualtron. Mai departe, brațele sunt din aluminiu, suporții de etrier sunt din oțel, ceea ce este un standard, deja nu se poate din aluminiu pentru că se îndoaie. Și cam atât. Restul este totul din aluminiu. Deci avem o combinație interesantă aici, pe alocuri. Unde au fost probleme mai mari, au adăugat niște oțel, cum ar fi și la suportul ăsta de picior. Ia uite, și ăsta e tot din oțel. Un suport de picior cu șaibe colorate. Bă, unde am mai văzut eu șaibe colorate? Am văzut o singură șaibă colorată la o trotinetă pusă sub far. Acum văd 6 și gold. Foarte bine că s-au gândit și la asta. La ce nu s-au gândit totuși, pentru că am văzut diferența asta, cei de la Kugo vând această trotinetă cu frâne mecanice pe care eu le critic de ani de zile. Îți dai seama că nimeni de la Kugo nu se uită la mine pentru că sunt prea mic pentru imensitatea fabricilor care vând global, la nivel global. Ok, am înțeles asta, dar totuși, dacă înveți la nivel global și ajungi de câțiva ani să fabrici trotinete și toată lumea spune, nu numai eu, băi, frânele astea nu țin la trotinetele de peste 30 de kg și asta are 32. Atunci nu te gândești cumva să pui frâne hidraulice, zic și eu întreb. Nu, ei vând acest model cu frâne mecanice, chiar dacă are un singur motor, pe când Ezotronul a adus-o cu frâne hidraulice. Doamne ajută, măcar cineva pe YouTube-ul ăsta mă ascultă. Frâne hidraulice pe partea stângă de la Xod. Niște frâne mai mult decât suficiente. V-am zis, eu n-am nimic de rău de spus despre aceste frâne. Nu văd de ce ar pune ceva foarte sofisticat, foarte scump, când asta își fac treaba mai mult decât suficient. Mai ales pentru o trotinetă care sub alt brand se vinde cu frâne mecanice. Discuri pe 140 de mm, care din ce am observat eu este maximul ce poate fi montat pe acest model și este suficient din nou.
nu văd de ce am pune 160. Cu puțină migală am putea pune și 160, dar nu este necesar. Bun, în partea de sus vedem sistemul de pliere cu The Locking Handle, ăla frumos drăguț din review la E400. Este sistemul nou de la Kugo, este acel sistem pe care eu l-am comandat pentru a monta pe al meu Kugo G-Booster, care va veni în vreo 2 luni. Până atunci, hai să-l admirăm pe trotinetele pe care le mai primim. După cum am spus și la E400, un sistem foarte simplu, foarte safe din punct de vedere al eventualelor crăpături. Cine știe pe cum sărim noi de pe bordură cu ea. La un moment dat, hai că poate se rupe, ghidonul rămâne blocat în acea siguranță. Avem desigur șuruburile pentru fixare. Tot ansamblul de fapt se fixează aici în 2 șuruburi. Pe lângă cele principale avem 2 înfundate față-spate pe lângă cele mari M8 sau M6 de fapt care sunt în lateral. Și încă ceva interesant, atenție, un lucru pe care le vedem de obicei la trotinetele astea mai ieftine. Ghidonul este reglabil pe înălțime. De obicei avem ghidon reglabil pe înălțime la trotinetele ieftine, dar nu avem un sistem de pliere stabil, unul pe care să ne putem baza. Acum îl avem pe amândouă. Partea de sus a ghidonului este din nou hexagonală și mă bucur foarte mult că nu se mai fabrică ghidoane rotunde cu bară de direcție rotundă, pentru că alea nu se pot fixa niciodată să stea drepte. Mereu stă ghidonul ori în stânga, ori în dreapta. Deci avem o bară semi-hexagonală care să stea mereu dreaptă și o putem regla pe 3 nivele de înălțime. Ia uite. Și acum s-a fixat. Hai să o strângem de dragul noului review, pentru că poate nu l-ați văzut încă pe cel la E400 și vreți să vedeți cum trag eu de trotineta asta și nu se clintește. Uite. Deloc. Ok, hai să dăm puțin mocheta jos, să ne uităm și sub șasiu, după care vedem ce se întâmplă și sus pe ghidon. Așa, capacul se desface din față, mufa de încărcare rămâne pe trotinetă aici, capacul nu are nimic atașat, se dă jos foarte simplu. Înăuntru este o muchie de aluminiu, cred că de asta o catalogată ei ca waterproof, pentru că aici avem o buză care intră în fața muchiei, totul se așează cum trebuie ca să nu intre apă, deci este ok. Acum bateria asta e foarte lungă, am crezut că e din celule 21.000, dar nu, este din celule 18.650. 48 de volt, 20 de amperi oră. Până aici totul foarte bine. Hai să vedem ce e pe controller, să nu fie cumva vreo păcăleală și să avem un controller de 20 de amperi. 25 de amperi descărcare pe controller. Foarte bine. Asta înseamnă că trotineta o să vină undeva la 50, hai maxim 55 de km la oră. De asta avem și frâne hidraulice. Mai departe, un modul de ceva, probabil cu semnalizări, cu lumini. Avem pentru motor mufă MT60. Avem siguranțe pe descărcare și pe încărcare. O siguranță de 5 amperi pentru încărcare și o siguranță de 30 de amperi pentru descărcare. Exact ce trebuie. Se poate observa că au tras câte o dâră de mastic pe fiecare colț. Partea de sus e destul de simplă, avem aceleași manjoane comode și frumoase pe care le-am găsit pe E400. Avem blocul de lumini, desigur, cu buton pentru claxon și pentru semnalizări. Un display mare tip tabletă, iar pe partea dreaptă avem contactul în partea de jos, care este pus acum și după care trebuie să apăsăm pe butonul de sub accelerație pentru a aprinde display-ul. Pe display avem iar voltajul în timp real, un desen pentru a ști câtă baterie mai avem, deși eu m-aș baza mai degrabă pe voltaj, viteza cu care mergem, viteza în care suntem, care se schimbă de pe butonul de on-off. Apăsăm o dată, intrăm în viteza 2, apăsăm încă o dată, intrăm în viteza 3. Astea sunt toate. Dacă apăsăm de 3 ori pe butonul de pornire, intrăm în setările P. Cam asta ar fi tot despre display. Acum hai să vedem și ce viteză prindem. Suntem în viteza 1. Și dau accelerație, 15 km la oră. Schimbăm în viteza 2, 20, 30, 29 de km la oră și în viteza 3, 61 de km la oră.
La cât de frumos se aude motorul, eu aș spune că nu are senzor Hall. Probabil de asta nici n-am găsit o mufă pentru senzor Hall, pentru că nu are, Și ca o chestie pe final, așa că m-am lungit destul, primul model de vuset avea o problemă din fabricație aici, se rupea, de unde greutatea apăsa pe acest suport din aluminiu. La ei este făcut din aluminiu. Mă gândesc că de acolo s-a inspirat Kogo și au adăugat acest pad din oțel. Mă gândesc.